Hei guys, bine v-am găsit la un nou videoclip. Suntem alături de cântăreața asta. Cântă și tu ce. Bine, gata, Head and Shoulders, gata. Și ne-am luat din astea de la Moruța. Jeleuri din astea chinezești. No, bun. Cu care vrei să începem? Cu care vrei să începem? Hai ceva mult. Cu ăsta. Cu ăsta, bun. Da, să pus asta. Ăsta. Mănânc? Nu, asta am zis că începem. Îți iei pe cealaltă, alt ambalaj. Nu pot să desfac. Cum eu aleg? Asta verde. E bună. Cred că da. De parcă n-am mâncat ieri. Așa cum e și pe mine. Pot să desfac. De data asta tu încuși prima. Pot să desfac. Poate iar-i pușcă. Mâncăm. Mai pe scurt ce notă dai? De ce? Astea, toate. 0, nu mi-a plăcut niciuna. Aia verde mi-a plăcut cea mai mult.